Nu avem o școală. Da. Trebuie să mă duc să mănânc. Nu e încă o oră pentru școală. Mănânc. Și atunci, când îngherim mață. Ok, sper că-s full. Acum trebuie să mă duc la școală. Trebuie să las asta la mine. Și să-mi iau caietul. Care o las în inventar și așa asta. Și trebuie să mă duc la școală. Ce somnoros sunt. Aseară am dormit la 11, am uitat la filmul ăla și episodul care l-am făcut cu The Dropper. Da. Cum din nou școală, tati? Nu iau. Să-mi iau totul. Mai întâi că am comandat și e gata aici. Da, am dat aici. Cred că am dat. Se iau temele de aici. Dar ce mă duc la mine în clasă. Salut, copile. Ia loc. Bine. Ce? Scoate din glas, da? Da. Ai scos? Da. Scoate româna și la ora de română. Bine. Scrie cât face 200 la puterea a 5-a. Bine. Și 200 la puterea a 7-a. Bine, am venit. Vin. Bine. Hai. Doamna. Doamna. Sunteți bine? Ce? Ce? Sunteți bine? Poftiți. Ah. Ok, să-ți puțin. Mai verific. Bravo, foarte bine. Yay, mega final fericit. Super. Ok, ai pauză. Bine. Acum nu e chiar afu, dar nu-i nimic. Să pun asta chiar aici. Acum. Sau dacă nu, mi le pun aici. Ok. Ding dong. Trebuie să mă deschid. Ce? Nu e nimeni? Ok, nu e nimeni. Apropo. Să mă duc la biologie, cred că avem biologie. Nu e aici, doamne. Da, am să scriu singur biologia. Da. Și mi-a scris-o și asta și mă duc la înapoi la mine clasă. Dar n-am văzut acolo. Salut! Da. Acum ai ora de engleză. Bine. Vrei mă pun la loc? Pune-te. Așa. Mă pun bine. Scrie what is this and the one hard person and what the hex. Ok. Bine. It's
It's finally? Da, yes. Doamne, ce profesori. It's finished? Yes. Come on. Okay. Mersi. Febe. Mersi, mersi. Râdeți? Vă? Nu cred că râdeți. Vă mulțumesc. Acum mai fă încă o dată. Bine. O să merg dumneavoastră la tablă? Bine. Fac aici, acolo. Da. Acolo am făcut. Cum e? Puțin mai bine. E un bine pe foarte bine. Bine. Pa, doamna. Pa. Acum trebuie să mă duc înapoi acasă. Bine, fac ăsta înghezdan. Și dacă mi-e foame, mănânc pe drum. Da. Sper să mă pun să mă culc, să fac temele și atât. Ce zi de școală. Apropo, m-am plictisit de școala asta. Am uitat la oră.